No mercy, no mercy, no mercy, no mercy, no mercy. Am pize pe bord, pizele le fut de tot. Am lăsat toate pizele aștia gravide, i-am lăsat copiii în gură lichide. Mitem pachete la frații legați, un telefon la unul mâine zburați. Ești ofticat, că n-am uitat, mâine dimineață decapitat. Radioactiv, atracție gravitațională. Radioactiv, teroare internațională. Radioactiv, fumez doar droguri exotice. Radioactiv, ca și pizda unei emologe. South, Memphis, West is wood, orange, brown, wood, Memphis, South, Memphis, West is